Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Beren Demircaia este un actor tânăr și de succes care și-a făcut un nume în ultima vreme. Totuși, motivul pentru care a apărut de data aceasta pe agenda nu a fost un nou proiect de serial TV, ci o comunicare neașteptată cu Halil Ibrahim. Totul a început cu un mesaj comun. Deși mesajul trimis de Halil lui Beren a fost văzut ca un simplu salut prietenesc, în curând avea să capete un sens complet diferit. Beren a lucrat într-un ritm foarte intens în acele zile. De aceea nu a putut răspunde imediat la mesajul lui Halil. Cu toate acestea, când a citit mesajul după un timp, și-a dat seama că în cuvintele lui Halil exista o emoționalitate neobișnuită. Ce se află în spatele acestui mesaj? A început să se gândească. Mesajul trimis de Halil a constat într-un simplu "ce mai faci?". Cu toate acestea, tonul din spatele acestui mesaj i-a atras atenția lui Beren. Cuvintele sincere și sincere ale lui Halil păreau să-i spună ceva lui Beren. Poate că Halil a vrut să împărtășească emoțiile complexe pe care le-a trăit în acel moment. Când Beren a citit mesajul lui Halil, primul nume care mi-a venit în minte a fost Slatircoglu. În lumea revistelor s-a vorbit frecvent despre apropierea dintre cei doi. El a crezut că motivul pentru care Halil a trimis un mesaj atât de emoționant ar putea fi sentimentele lui pentru Sla. Beren și-a dat seama că această situație se datora influenței lui Sla asupra lui Halil. Beren și Halil sunt de fapt vechi prieteni. Se cunosc de mulți ani și comunicarea dintre ei a fost întotdeauna prietenoasă. Cu toate acestea, acest mesaj avea un alt sens pentru Beren. Intensitatea emoțională a lui Halil l-a afectat profund și pe Beren. Trecutul său cu Halil l-a ajutat pe Beren să înțeleagă mai bine această situație. Au lucrat împreună, au râs împreună și au depășit dificultățile împreună din când în când. Prin urmare, tonul emoțional al mesajului lui Halil i-a atras și mai mult atenția lui Beren. Nu era prima dată când Beren observa interesul lui Halil pentru Sla. Chimia dintre ei s-a reflectat pe ecrane și a fost remarcată de public. Cu toate acestea, Beren a înțeles în acel moment că sentimentele lui Halil erau foarte adânci. Profunzimea mesajului lui Halil a fost o reflectare a dragostei lui pentru Sla. Pe măsură ce Beren continua să-i trimită mesaje lui Halil, el a înțeles mai bine cât de complexe și intense erau sentimentele lui Halil. Deși Halil nu și-a exprimat în mod deschis dragostea pentru Sla, Beren a putut vedea clar locul din inima lui. Fiecare cuvânt al lui Halil reflecta dragostea profundă pe care o simțea pentru Sla. Halil a încercat întotdeauna să-și ascundă sentimentele pentru Sla. Cu toate acestea, datorită acestui mesaj, Beren a avut ocazia să afle mai multe despre lumea interioară a lui Halil. Cuvintele lui Halil au arătat că și-a ținut secretă dragostea pentru Sla, dar Beren a rezolvat acest secret. Indiciile despre lumea interioară a lui Halil l-au afectat profund pe Beren. În timpul petrecut cu el, i-a apreciat întotdeauna natura emoțională a lui Halil. Numai că de data aceasta a înțeles cât de adâncă era dragostea lui Halil pentru Sla. În timp ce Beren încerca să înțeleagă sentimentele lui Halil, el a decis să-l sprijine. Ca prieten, știa importanța de a fi cu Halil și de a-l înțelege. A acceptat dragostea lui Halil pentru Sla și a început să-l susțină fără să-l facă să simtă această situație. Beren a trebuit să ia o decizie dificilă după ce a aflat despre dragostea lui Halil pentru Sla. Ar trebui să împărtășesc această situație cu Sla sau să păstrez secretul lui Halil? Această dilemă a început să-l îngrijoreze pe Beren. După ce Beren a aflat despre dragostea lui Halil pentru Sla, a ezitat să-i spună această situație lui Sla. Nu știam cum va reacționa Sla. Mai mult, trebuia să se asigure că nu dorea ca Halil să afle despre această situație. Beren știa cât de importantă era prietenia lui cu Halil.
Așa că, a decis să o susțină fără să-și dezvăluie sentimentele. A acceptat dragostea lui Halil pentru Sla, dar a decis să susțină această situație în tăcere. Deși Beren nu i-a spus deschis lui Halil, a făcut tot posibilul să-l facă să se simtă de partea lui. El a sprijinit-o pe Halil prin suișurile și coborâșurile sale emoționale și l-a făcut să se simtă ca și cum ar fi alături de ea în relația cu Sla. Beren a decis să țină secretă dragostea lui Halil pentru Sla. Această stare emoțională a lui l-a afectat și pe Beren și a jurat să nu împărtășească acest secret cu nimeni. Ea a rămas fidelă secretelor lui Halil și a continuat să fie alături de el. De-a lungul timpului, apropierea lui Sla și Halil a devenit mai evidentă. Beren a observat îndeaproape această situație și a văzut cum sentimentele lui Halil se reflectau în Sla. Această situație a afectat-o profund pe Beren și a început să se roage pentru fericirea ei. Când Beren a văzut cât de puternică era dragostea lui Halil pentru Sla, a înțeles încă o dată puterea iubirii. Știam cât de important este să-l susțin pe Halil în această călătorie emoțională. Deși Halil nu i-a mărturisit lui Beren sentimentele pentru Sla, Beren și-a putut vedea clar lupta interioară. Această situație l-a afectat și emoțional pe Beren și și-a dat seama încă o dată cât de important era să fie alături de Halil. După ce Beren a aflat despre dragostea lui Halil pentru Sla, a început să se întrebe cum va reacționa Sla la această situație. A încercat să înțeleagă sentimentele lui Sla și s-a întrebat dacă sentimentele lui Halil vor fi reciproc. De-a lungul timpului, legătura emoțională dintre Halil și Sla a început să se întărească. Beren a observat această situație de departe și s-a bucurat de fericirea lor. Faptul că sentimentele lui Halil erau reciproce a fost și o sursă de mare fericire pentru Beren. Când Berendam Ircaia și-a dat seama de dragostea lui Halil Ibrahim pentru Sla Tirkoglu, a înțeles cât de profundă și puternică este această situație. Tonul emoționant al mesajului lui Halil a fost o reflectare a dragostei lui pentru Sla. Beren a acceptat această situație și a decis să-l sprijine pe Halil și să rămână fidel acestui secret. Dragostea lui Halil și Sla unul pentru celălalt a devenit mai puternică cu sprijinul lui Beren. Pascali